Abonați-vă la Kitoons și lăsați distracția fără sfârșit să înceapă! Fetelor, stăpâna mea mi-a cumpărat o placă de păr! Am să o încerc! Cum se oprește asta? Din fericire, nu mai avea baterie! Gwen, ești cea mai tare! Nu uita, mâine e prima întâlnire de joacă! Hai să arătăm toate foarte bine, da? Nu am destule emoticoane ca să vă arăt cât mă bucur să vă văd în sfârșit! Salut! Suntem animăluțele cele mai pasionate de coafuri! Ne bucurăm de aventuri din plin! Clubul VIP Pets! Slime-ul ăsta e cel mai tare! Nu! Nu, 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 nu! Acum ce mă fac? Dramă! Iar am întârziat! Bună dimineața, unchiule! Am sosit! Bună, unchiule Fabio! Scuze, m-am împiedicat și... Nici o grijă! Cel mai important este că ai venit să mă ajuți! Ești nepoata mea preferată! Dar sunt singura ta nepoată! Serios? Opașa! Ha, săritură! Ha, eu am ajuns prima! Hei! Bună, Taylor! Eu sunt Gwen! Îmi place părul tău! Ah, mersi! Ești foarte drăguță, Gwen! Prietene! Ajung imediat, doar când am avut semnal Wi-Fi. Poate, în loc de Lady Gigi, o să-ți spunem Lady Wi-Fi. Bună, frumușelelor! Stăpâna mea a ars brioșele astea, dar cred că le putem mânca. Mersi! Sunt foarte bune! Mă bucur! În sfârșit! Abia așteptam momentul să vă cunosc pe toate! Adăugăm un ou de prepeliță, detergent de vase, 2 cârnăciori, conform rețetei, șamponul ăsta de casă curăță tot! Super dramă! Wow! Uite ce linii are! Și ce accente! Cine-i stilistul? Îl vreau! A venit dintr-acolo! Trebuie să mai fie o intrare! Haideți! Dar nu e nimic aici. Doar vase și lucruri demodate dintr-un salon. Nu e nimic pe aici de văzut. Taylor, ești bine? E fantastic! Trebuie să încercăm! Juliet. Taylor. Alexia. Lady Gigi. Gwen. Hey. Bună. Ce șapcă chic ai. Bună, da, nu e rea. Dar îmi place mai mult coafiura ta. Nu eu am făcut-o. A fost... E secret. Păi coafiurile noastre le face un prieten. Ce prieten? Unul minunat! E cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat! Nu știi ce talentat e prietenul nostru cu pieptenele? Nimeni nu e ca el! Uite cum arătăm toate! Toate? Da! Suntem un grup de prietene! Am să te prezint! Ele sunt Taylor, Juliet, Alexia, Lady Gigi și eu! Ei bine, sunt Gwen! Bună! Eu sunt Mila! Ce-ai pățit? Știți, eu am avut un mic accident la păr. Nu-i nimic! Era cât pe ce să-mi fie mâncat părul de o placă azi dimineață. Ești așa drăguță? Nici nu trebuie să-ți coafezi părul. Haide,
Dă jos șapca! Nu! Ce dezastru! Și ce mă fac eu acum? Nu trebuie să-ți fie rușine de nimic. Ești o cățelușă specială, indiferent de cum arăți. Ca să-l reparăm, există doar o singură soluție. Dar e în regulă? Da, este. Nu-ți faci griji? Nu sunt așa sigură. Hai! E fantastic! Grandiu! Wow! Sunt de toate aici! Scaune pentru coafat, cafe pentru spălat, zona de așteptare și ăsta e sclipicitorul! Bună! Eu sunt Fabia. Ce repede te-ai întors, Gwen! Avem o mică problemă. Pentru asta, mai bine îl chem pe unchiul. Fabio! Măi, măi! Ce avem noi aici? Păi, am avut un accident cu... Slime! Nu trebuie să-mi spui! Am văzut de toate lipite în păr! Sos de curry, gumă, praline cu ciocolată... Am avut chiar două cățelușe lipite una de cealaltă! Și au plecat fericite, fiecare separat! Vino să te spăl și hai să vezi ce pot să fac! Nicio grijă! Fabio este un geniu! Ce a făcut Fabio noi noastre prietene? Mila, arăți extraordinar! Am venit în grup! Coafuri și aventuri! Suntem VIP Pets! I love VIP Pets! Bună, fetelor! Cadoul pentru Juliet e aproape gata! Vă arăt imediat! Nu vedem nimic, Alexia! Nu e grozav? Titlul e Seara aniversară la Glam City. Vă place? Îmi place mult! Și eu am un cadou pentru Juliet. Am compus un cântec. Dar m-am blocat la versul ăsta. Știți ceva ce rimează cu manechin? Eu am pregătit o ședință relaxantă de yoga pentru Juliet. Atenție, vă rog! E o petrecere aniversară pe plajă într-o oră. Tocmai am trimis invitațiile și am deja 40 de confirmări. Yay! Salut! Suntem animăluțele cele mai pasionate de coafuri. Ne bucurăm de aventuri din plin. VIP Pets, VIP Pets, prieteni, VIP Pets. De neoprit când suntem împreună. Coafuri și aventuri, I love VIP Pets. În sfârșit, a ajuns totul. Petrecere aniversară! La mulți ani, Muriel! Muriel? Cine e Muriel? Patiseria mi-a trimis un alt tort! E îngrozitor! Dacă citești în timp ce-ți miști capul, abia poți vedea numele. Deși... amețești puțin... Dar nu-mi pot sărbători ziua cu tortul altcuiva. Am cunoscut odată pe cineva care și-a sărbătorit ziua cu tortul altcuiva și a doua zi s-a dus la salonul de coafură și s-a vopsit blondă din greșeală și a trebuit să stea așa 3 luni. E blestemul tortului aniversar greșit! Trebuie să fie la patiserie. Intrăm prin ușa pentru animale și verificăm toate torturile fără să ne vadă nimeni. Haideți! Da! Da! Întoarcem asta la stânga, împingem în dreapta, 2 bătăi și... Ar trebui să chemăm un expert. Draga mea, nu ne... trebuie! Eu sunt un expert. Unchiule, eu cred că... Gata! Hai să-l încercăm. Chiara, te rog. Ce-ar fi dacă l-am încercat pe altceva înainte? Bună idee! Da, prosopul ăsta e încă puțin umed de când am uscat părul Chiarei. Gata!
se usucă în 3 secunde. Cine e geniul acum? Oh? Cine și-ar fi imaginat că o să livreze tortul așa repede? Nu o să găsim tortul la timp! La revedere, păr lucios! Bun venit, plete blonde! Haide, nu poate fi așa greu! Trebuie doar să găsim tortul înainte de petrecere. Mai avem timp! O să fie un dezastru! Nu, îl găsim! Câte aniversări pot avea loc în același timp azi în Glam City? Păi puține! Trebuie să ne împrăștiem și să verificăm locurile. Sigur o să-l găsim. Nu suntem noi VIP Pets? Suntem! Hai să găsim tortul! Am numărat mai mult de 30 de aniversări pe o singură stradă. Am zis la mulți ani unei Buriel, Luriel și Juriel. Nu fi tristă, Juliet. O să găsim o soluție. Cred că am o idee ca să rezolvăm problema. Vă trimit locația. Da! Ăsta e planul. Dacă nu găsim tortul dispărut, îl reparăm pe cel pe care l-avem. Wow! Ce idee bună! Am tot ce trebuie ca să-l reparăm. Trebuie să-l repar înainte să vină unchiul meu. E fantastic! Tehnica asta se numește spălare fabioloasă. Unchiule, ai părul ud. Se poate rezolva cu aparatul ăsta. Păi, unchiule, eu cred... Cel mai bine e să încerc reparația făcută pe mine. Un piculeț de uscare și un uragan uriaș pentru salonul de coafur al lui Fabio. Deci... Perfect! A funcționat! Sigur că a funcționat! Acum o să încerc să repar rețeaua electrică și conductele. Sunt cel mai bun! Cel mai bun! A fost cât pe ce! Tortul e reparat! Arată extraordinar! Oh, nu! Petrecerea va începe în curând și nu putem merge pline de frișcă! Repede! Mergem la salonul de coafiură și tortul trebuie livrat printr-un curier ultra-rapid! Gata! Da! VIP Pets nu renunță niciodată! Haide, Juliet, intră! Fetelor, apreciez efortul vostru, dar e imposibil ca Fabio să ne coafeze pe toate! Nu ne coafăm, Juliet! Azi e ziua ta și tu vei fi în centrul atenției! Dar... Da, da, da! Ne iubim mult și suntem cele mai tari, dar nu e timp! Nu e timp deloc! Fabio, am nevoie de tine! Absolut! Birthday style. Oh, ce bine arăți! Uite tortul! Oh, nu! Tortul s-a stricat pe drum! Uitați-vă la tort și uite ce veți aveți! Dar de ce râzi? E îngrozitor! Aniversarea ta e compromisă! Cum? Dar a fost cea mai tare aniversare! Mi-am petrecut toată ziua cu prietenele! Haideți, fetelor! Hai să ne distrăm! Apropo, Juliet, ți-am făcut un tablou! Oh, iar eu am pregătit o ședință de yoga doar pentru tine! Și eu ți-am scris un cântec! Bine, bine, fetelor! Dar nu mai vreau tort! Bună dimineața, lume! E timpul să ne întindem picioarele cu puțină yoga! Namaste! Cum să merg la ora de yoga cu părul așa? Uite cum îmi stă părul! Piaptă-n-l, te rog! Bună, frumoasa mea, Nila!
Nici nu m-a băgat în seamă. Oh, Nila, nu mă pot juca acum. Trebuie să plec. Uite, ia o gustare. Ne vedem mai târziu. Bună, Nila. Cum ești? Ciufulită. Da, văd. Parcă ai un cuib de păsări pe cap. Stăpâna nu vrea să mă pieptene. Trebuie să insiști mai mult. Mai mult? Da, mai încearcă. Acasă în sfârșit. Noapte bună, Nila. Merg la culcare. Păi, cu părul așa? Nu o să pot să-mi țin mâine ora de yoga. Fetelor, am o mare problemă. Vedem asta, Nila. O rezolvăm mâine. Îți trimit un playlist cu muzică relaxantă. Mersi! Ne vedem mâine dimineață la plimbare. Salut! Suntem animăluțele cele mai pasionate de coafuri. Ne bucurăm de aventuri din plin. Încălceală. E imposibil. În dezordinea asta e imposibil să găsesc uscătorul de păr pe care mi l-a cerut unchiul. Acum înțeleg de ce nu l-a căutat el. Ce dezordine! Bună, fetelor! Cum merge? E imposibil să găsesc uscătorul roșu pe care mi l-ai cerut. Nici o grijă, era foarte vechi. De 2 ani deja. Am să cumpăr altul imediat. Și poți arunca tot restul. Pa! Să arunc totul? Mă ajut să-l găsesc, Chiara? Ha? Chiara? Bine, să începem cu cadrul ăsta. Oh, nu e mare scofală, să știi. Sigur, câteva întinderi și gata. Bine, bine, dar nu râdeți. Încetați! Toată lumea o să se uite la mine. Dar Nila, ce ți s-a întâmplat? Poți să-l ating? Să-l atingi? Tu glumești? Nu! Terminați odată! Credeam că ați venit să mă ajutați, nu să râdeți de mine. Scuze, Nila, doar că ce ai tu un păr se numește... O super încălceală! Dacă nu vreți să mă ajutați, eu plec! Stai! Nici o grijă! Se poate rezolva cu un balsam natural cu avocado! Ești sigură de asta? Sigur! Super! Desfacește părul! Dar ai să folosești mai tare ca o cățel de dedelubt! Zice că nu doar îți descălcește părul, dar ai să și strălucești mai tare ca un cățel vedetă pop! Gata! Acum trebuie să aștepți jumătate de oră! Nu! Hai să-mi mulțumești mai târziu! Nu mai suport să stau așa! Nu funcționează! Scoate-mi-l din păr! E puțin dezgustător! M-am blocat! M-am speriat! Credeți că o să arăt bine dacă mă rad în cap? Trebuie să existe o altă soluție. Știu! Nimic nu rezistă la mica mea grâplă! Încep, moale! Moale! Cheia e să rămâi concentrat. Adică să nu-ți pierzi atenția sau răbdarea. Aproape am terminat treaba. În sfârșit, noul uscător de păr pe care l-așteptam. Mai multă putere decât un avion. E prea bun! Am terminat, gata. În sfârșit, uscătorul meu roșu era aici. Poate nu trebuia să cumpăr unul nou. Încă ceva de descălcit. Uite, Nila, ți-am copiat ciupițele. Nu avem avocado. Nici lămâie. Repede, nu le putem lăsa să ne vadă cu o coafură așa simplă. Fetelor, sunteți niște fane minunate, dar nu-mi copiați coafura. E o eroare fatală de balsam. Credem că e noua ta coafură specială. Arăți atât de bine. Orice arată bine pe ea, dar Nila are dreptate. Luna, ce periaj ne așteaptă acasă de la stăpânele noastre? Păi, asta e! La revedere, coamă măreață! După atâția ani, a sosit momentul!
Ești sigură că nu vrei să aștepți să-și facă balsamul efectul? Nu, Juliet! Sunt sigură că e nevoie de o profesoară cheală în orașul păduchilor. Nu insista! Stai, Nila! Hai să mergem la Fabio! A zis într-o zi că are un șampon pentru descălcit. Să mergem, Nila! Hai să te simți mai bine! Ce păr! Ce s-a întâmplat, Nila? Trebuie să descălcim părul ăsta! Și tu ce faci aici? Descălcesc cablurile astea. Mă ajutați? Sigur! Am să-ți fac o coafură în stil yoga și meditație. Primul lucru e o soluție naturală pentru a descălci nodurile. E cel mai nou produs de păr. Yoga style. Gata, toate încricelile sunt descricite. Nila, ești foarte frumoasă. Voiam să-mi cer scuze pentru că mi-am pierdut răbdarea mai devreme. Știu că încercați să mă ajutați. Și pentru că părul e perfect acum pentru yoga, vă ofer o ședință ca să ne putem relaxa. Ce idee bună! Da! I love VIP pets! Bună, dragi urmăritori! O foarte importantă sărbătoare internațională se apropie deja! Halloween! Da! O noapte în care spiritele se întorc pe pământ și nu e nimic mai frumos decât să o petreci cu BFF. Înseamnă cele mai bune prietene. Să vă distrați! Pa și ham! Salut! Suntem animăluțele cele mai pasionate de coafuri. Ne bucurăm de aventuri din plin. VIP pet, VIP pet, prieteni, VIP pet. Te ne oprit când suntem împreună. Coafuri și aventuri, I love VIP pets. Halloween, nu vă speriați. Cred că am să ajung la mall mai devreme dacă o iau pe scurtătura asta. Haide, Lady Gigi! E doar o alee întunecată și sinistră. Monștrii nu există! Trebuie să fie o explicație! O explicație! Ce coșmar! Monstrul a fost așa înfricoșător încât mi s-a ridicat părul pe cap! Din fericire a fost doar un vis! Am să dau bună dimineața urmăritorilor mei! Deci nu a fost un coșmar? Ce mă fac cu părul meu? Halloween! Sărbătoarea mea preferată! Dovleci, bomboane, filme de groază! Anul ăsta am să câștig premiu pentru cele mai bune decorațiuni! Vor da salonului meu un aspect înspăimântător! Îmi lipsesc unele elemente! Dovlecii ăștia sunt foarte copți! Vor putrezi! Am o idee! Bună, Juliet! Aș vrea să-mi dai un sfat! Ce ai face tu cu o grămadă de dovleci copți? Pentru tot anul! Ce idee bună, Juliet! Treci pe la salon mai târziu și am să-ți dau un borcan! Mi-ar plăcea! Pe curând! Chiar dacă a fost un monstru adevărat... A fost adevărat! Uite-te la părul meu! Ar trebui să mergi la cumpărături! Monștri, nu ies la lumina zilei. Dar dacă ies totuși? Dacă iese vreun monstru, ai prietenele alături care să-l muște de glezne. Fetelor, sunteți fabuloase. Uite ce am găsit, Lady Gigi. Cu asta o să arăt super tare. Arată minunat. Mersi, dar voi arătați și mai bine.
Asta pentru că nu ai avut timp să-ți faci machiajul. Hai să căutăm monstrul! Haideți, fetelor! Da! Vin acum! Acum, partea cea mai importantă! Și dovlecii mei? Uite, unchiule, am făcut gem din dovlecii care erau pe cale să putrezească. Poftim? Erau pentru decorațiuni! Ce dezastru! Nu mai aveau dovleci la magazin! Au! Degetul meu! Păi, trebuie să existe o soluție. Pe aici, după mine! A fost pe cutia asta! A fost pe cutia asta! A fost... Bine, Lady Gigi! Inspiră! Expiră! E Lady Gigi! Să mergem la ea! Lady Gigi! Oh, nu! Urmăritorile mele nu mă pot vedea așa! Îmi place stilul tău! Te iubim! Unde se duce? Nici o grijă! Am eu o idee! Vrei să fii să guști puțin gem? Gem? Dar cum o să-mi rezolve asta părul? Oh, stai! Fabio? Fabio? Și pentru că i-am folosit să fac gem în loc de decorațiuni, e foarte trist. Am eu o idee! Treaba cu dovlecii e un dezastru! Un dezastru! Bună, Fabio! O zi rea pentru păr, draga mea. Păi, dezastrul ăsta poate fi reparat. Iar acum, tușa magică. Shopping style. Coafura perfectă pentru a merge la cumpărături de Halloween. Oh, Halloween! Iar eu sunt fără dovleci. Păi, am o surpriză pentru tine. Am făcut prăjituri cu dovleac și cu gemul de Halloween. Wow! Nu sunt doar decorative, dar prăjiturile astea se pot mânca. O să fie un succes. Cât Fabio mi-a aranjat părul, mă gândeam să mergem la cumpărături și să rezolvăm misterul. Da! Arăți așa curajoasă cu machiajul ăsta. Ador să merg la cumpărături cu voi. Și dacă există vreun monstru, sigur îl speriem. Bună, dragilor! Sunt din nou aici, gata de cumpărături. Azi niciun monstru nu mă va speria. Vreau doar să merg la cumpărături. Dar, Lady Gigi, e manechinul gonflabil care promovează modul. Vedeți, dragilor, monștri nu există. I love VIP pets!